facțiune, care ar fi pula, ei, auzi. Bă, tu ești prost. Bă, nu mai vorbește urât. Tu nu înțelegi că eu te-am acceptat în taxi și am dat testul cu tine și ți-am pus cele mai ușoare întrebări. Păi și eu am dat testul iară cu Deril. Ai dat proba, Ia întreabă pe Marisică, fraiere. ai dat orașul, prostule, cu Deril. Am dat... Nu când ai fost tu, prostule. Când te-a scos pe tine după am dat iară cu el. Da, bă, da. Nu l-a dat. Vezi, Și ăsta era mai prost. prostule. Da, bă, dacă stați vreau- puțin să-mi iau și o apă, bă. Dacă vreau, te treceam la... Marisică, ia uite-te cine e pe server virtual. Cine e? Ia uite-te. E deschise? Nu se deschise. Nimeni. Nu e nimeni, da, așa e. Întreabă și tu pe Mariusică, fraiere, că el mi-a zis Mariusică că să te aștept. Că Până da- am fost cu voi în confornabule. Până înainte să intri tu, mi-a zis el că se apucă și blondul și că În fine, hai când intri, când te apuci de facțiunea aia? De ce facțiune, mă? Până ai zis că intri în FBI, mă? Da, dar cum să intru dacă serverul e închis? Dar cu cine vorbești ca să te faci lider? Cu Lidia. Bă, nu mai mințiți, bă. Taci, bă, tu. Taci direct. Bă, blondule, treabă Ie. pe Mariusică, că el mi-a zis ca să te accept. Și el mi-a zis ce întrebări să-ți mai pun așa mai ușoare. Păi, Când a zis el să-mi pui întrebări ușoare, eu eram cu voi în confort. da, Mine erai cu noi în confă când am vorbit, bă, cu el Da. înainte de asta. eu puteam să-i pun întrebări care nu ți le-am pus ție și nici tu nu le știai. Puteam să-i le pun pe alea și să nu-i mai spun eu răspunsurile. Și ce făceai? Te treceam la aplicații respinse? Hai, bă, Mm. cum îmi fac clan? Dai premium points din alea? Am 60. Nu știu câte îți trebuie, 50 sau 60. 50, dar nu știu unde să dau să-mi fac. Dai acolo, Hai, păi eu sunt pe panelul. Păi nu, ți-l faci pe server. Eu crezi că poți, că ai văzut, bă, Marsi, că pe red poți să-ți faci și după panel. Ce, mă? E tot aia. Bă, Ce îți ești? spun eu, dacă își face blondul clan, eu nu intru. Nici eu. Păi de ce, mă? Da, bă. A? De ce? Mariusică? Da. Nu ți-o dau. Mari. Nu ți-o dau. Ce să-i dai, bă? Să-i dau parola de la server. Nici nu știi. Hai, dă-i partajare, să te văd, na. De ce? Că așa puteți să o aflați. Bă, Ba să te nu văd, se vede când o scrii. să te văd Ba. prin jos, bă. Bă, Ce, mă? ia uite, intrați pe panel și dați la online și uitați-vă că Ridian e, sau cred că Ridian, e pe server, dar aici n-arată. Da, se pusă pe invizibil, nu știu, se pusă așa pe invizibil, ciudat. Mă, văzuți ce mașină are asta? Nu le-a. Vehicle 1, Infernus 2, Infernus 3, Infernus 4, Infernus. Da, degeaba le are, că nu se plimbă cu ele. Le ține Faction Leader Premier Urser. Growth 3 Rank 3, Civil Level 3. Bă, oricum pe tine nu te crede nimeni. House ID 65. Uită-te, fraiere, tu. Hai, bă. Are și biz. Hai, Ia bă, ce mă biz lași. are. Da, aș vedea. Îți dai seama că are de toate, că e fondatorul serverului. Ăla e fondatorul serverului? Da. Ce drag de bizare, mă? Îmi dete Cine e aia fondatorul serverului, mă? Ceva? Cine e fondatorul serverului? Lidian și Robert. Și eu, normal. Da, aș putea. și tu ești prostul serverului. Tu nici Mai așa? Tu suși pula pe server. Ai, bă, cont. Cine, eu? Da. Pe ce server? Bă, ăsta are bani. Da, bă, da, ăsta e admin level 7,
Scam Compliance și Account Security Moderator. Vezi? Support. Vezi? Văd. Și mai e... E tot asta. Bă, hai că eu trebuie să ies. Cash. Pa. Hai, tipa. Bă, mai intri? Da, intru în cam așa în 10 minute. Eu știu unde se duce.